Ai vrut să stai venile? Nu. Ei, nu. Dar ce ai vrut? A fost un accident. Cine vrei să moară? Nimeni. Dar ce vrei să se întâmple de la vrajă? Să mă iubească din nou. Săracul. A vrut să-și taie venele. Și ce vrei să se mai întâmple? Să creadă din nou că o să facem doi copii împreună. Angel și Simile. Dragostea noastră să ne ajute să trecem podul nopților. Să alungăm lacrima. Casa noastră să fie un cântec cu acorduri ample. Și să-i zic dimineața bun venit rază de soare, roa picurând pe o floare. Ce frumos! Te se poate? Se rezolvă.